Știu că tu sărbătorești ceva... Da. Așa. Trebuie să mă ajuți. Da, sărbătoresc 10 ani de când am lansat proiectul Smiley. Așa. 10 ani de la lansarea primei piese În lipsa mea. Da. Mai ții minte piesa asta, nu? O țin minte perfect. Da. Am și plâns pe melodia. Ceea ce trebuie să știe oamenii, că noi am avut un proiect pe vremuri, acum 10 ani, da, exact. Chiar acum 10 ani. Făceam niște show-uri live în care veneam, nu, erau voi cântați. Erau istoria dansului. Istoria dansului, simplu, da. Și eram acolo și la un moment dat eu intram ca poliția rimelor, nu? Poliția versului. Exact, versuri, ceva de genul ăsta. Și tu aveai versurile alea de la Lipsa mea, nu? Da. Și era acel vers cu... Începea așa cu văd o mașină parcată pe dos, nu? Da. Și atunci tu te panicai, nu? O mașină parcată pe dos în București. Da. Dar știi? Da. Da. Și după aceea mergea mai departe, nu? Hainele aruncate pe jos și ajungea la versul la care mă ungea pe inimă, spunea așa: deschid ușa destul de ușor. De ce destul de ușor? De unde destul de ușor? Păi destul de... Adică nu era nici așa, prea, și venea apogeul, nu? Ei se iubeau sus în camera mea, pe patul meu și pe muzica mea. Deci, ca să recapitulăm. Deci tu veneai, dar oamenii ăia să sărutau o mașină, el parca pe dos, pe scări, se dezbrăcau, ajungeau sus, se lingeau pe covor și i-a spus: stai! Stai să pun o piesă cu Smiley.